Un anunț foarte important, stai puțin, nu dați scroll, e foarte important, vreau să zic câteva lucruri. Bă, în primul rând vreau să zic că poate e bizar că fac eu un video despre treaba asta, dar dacă sunt un român cu 2 de R, asta nu mă face și pe mine să nu mă simt mândru că fac parte din România și că sunt crescut aici, sunt educat aici, vreau să zic că iubesc țara asta enorm. Am fost în toată lumea, nicăieri nu-mi place mai mult ca aici. Iubesc oamenii, iubesc ardelencele, iubesc oltencele, iubesc unguroaicele, iubesc țigăncele. Iubesc oamenii de aici, de la noi din România, țigani, români, unguri, cu toții care suntem buni, răi. În esență nimeni nu e rău. Toți suntem buni și îmi place foarte mult țara asta, o iubesc. Cu traficul, așa cum e el, fără autostrăzi, așa îmi iubesc țara asta, cum e ea. O iubesc de nu mai pot și iubesc mai ales oamenii din țara asta și poate că e bizar că zic eu treaba asta, că mulți o să mă judece probabil că, uite, țiganul zice așa, dar asta simt și asta zic. Da, mulți ani tuturor! Ce să vă zic? Suntem români. Ne descurcăm. Baftă!